foarte bine ca să venim într-un loc unde sunt atâtea lucruri frumoase și să vorbim despre pictura ca lume sau lumea ca un vis. Admirăm în această sală peste 500 de lucrări semnate de 40 de nume de artiști. Sunt lucruri foarte diferite, figurative și non-figurative, peisaje, portrete, în acrilic, ulei sau cărbune. Nu există o temă anume după care lucrările să fi fost selectate, nicio cerință a prezentării. Există doar un spațiu în care fiecare artist își expune visul lui pe o pânză, așa cum și l-a imaginat, iar visul său este o reflexie a realității sale, a lumii, așa cum a perceput-o el. Și astfel avem ocazia să admirăm cele 4 anotimuri în variante coloristice și grafice surprinzătoare, portrete clasice sau moderne, recompuse sau descompuse și care au la bază un autor celebru. Variante murale după mari pictori sau originale, picturi religioase, mitologice, structurate tematic pe site-ul online care ne le recomandă și care este și organizatorul evenimentului. Pauzele, pânzele care ne înconjoară, poartă semnătura unor pictori cunoscuți cuprinși în breasla profesională a plasticienilor, Uniunea Artiștilor Plastici sau ale unor debutanți care bat acum la porțile consacrării. Vă vorbește un membru al Uniunii Artiștilor Plastici de peste 40 de ani. De aceea, alături de lucrările autorilor, deja bine cunoscuți publicului din sălile de expoziție românești străine, vreau să amintesc Păpăreatul Mălăele, domnul Cristian Delia, Mihai Ionescu, Mariana Oros, Eduard Sandu, Ioana Stana și am foarte o listă foarte mare pe care am iubit-o și deci nu mai o continui pentru că o să o vedeți. Ne întâlnim și cu expozanți recomandați în premieră pe site-ul tabloudevis.ro. Și pentru că datoria acestui contract și administratorul Mihai Ionescu ne aflăm aici și îți mulțumim. Vom sublinia faptul că este cel mai cuprinzător portal de artă românească, o adevărată enciclopedie a creației românești și universale, cu o secțiune de teorie și istoria artei impresionantă. Descoperim în secțiune de pictori celebri, având o pagină dedicată fiecăruia dintre ei, câteva cuvinte despre viața sa, despre lucrările sale și despre operele memorabile. Rezultatul proiectului tău de succes, Mihai, care dovedește nu doar că ești un bun manager, ci dovedește că ești un foarte generos vizionar în această materie, căci lucrarea sa ne aduce nouă aici spre admirare un mare colectiv de artiști pe care îi recomandă și planetar din portalul sau scris enciclopedic pe care l-a creat. Vă invităm să vă convingeți de cele susținute de noi, vizitând atât portalul www.tabloudevis.ro, cât și simezele care ne înconjoară în această sală. Această expoziție este o potrivită ocazie de a înțelege menirea creatorului, dragostea și nevoia reîntoarcerii prin culoare la armonie, la iubire și mai ales la cultură. Doamnelor și domnilor, o expoziție este întotdeauna un prilej pentru privitor de a pleca îmbunătățit de acolo. Mai spuneam și îmi place să o repet, că dacă dintr-o expoziție plecăm cu un tablou ținut minte, eventual și cu un nume, expoziția a fost un succes. Dacă numărul tablourilor reținute în memoria noastră sentimentală este 2, atunci înseamnă că am fost părtași la o manifestare excepțională. Dacă trecem de această cifră, ceva nu e în regulă cu noi. Că înseamnă că, din punct de vedere psihic, devenim într-un fel dependenți. Ori dependența asta are diverse forme, iar în cazul de față, în cazul saloanelor naționale, în cazul unor expoziții de grup, așa cum e special de față,
dependența de frumos este cea care, la un moment dat, ne creează nouă posibilitatea de a pleca de aici cu mai mult de 2 lucrări ținute minte. N-am fost și nu sunt un partizan al mijloacelor electronice. Vă mărturisesc, spre rușinea mea, n-am știut de acest site și n-am știut despre inițiativa tehnologică, up-to-date, cum se spune, la zi, a reuniunii artiștilor, a reuniunii expresiilor diferite despre care vorbea și doamna Irina Caja, expresii care toate nu înseamnă decât aceeași iubire de frumos pe care noi, ca privitori, putem să ne manifestăm în expresia creatorilor. Creatori care sunt fie inspirați de școala flamandă, fie de impresionismul mai mult sau mai puțin târziu, fie de expresionism sau de un academism a cărei sorginte mie îmi scape. Da? Asta nu reprezintă decât lipsa mea. Poate că alții găsesc mult mai ușor repere în care un artist sau altul se încadrează. Vorbea Mihailescu despre necesitatea ca într-o etapă ulterioară să apară criterii de selecție. Poate că vor fi utili, poate că nu. De ce? Pentru că o asemenea formulă de manifestare trebuie să răspundem inegală sub raportul gustului unui critic sau altuia, inegală sub raportul pretențiilor unui privitor sau altuia. Dar în ansamblu, cum spuneam, reprezintă aceeași dragoste pentru frumos pe care creatorii prezenți pe simezele acestui salon o mărturisesc și o mărturisesc în felul lor. Puține lucrări non-figurative, mai multe ținând de spectrul figurativ, am spus chiar mergând spre un anumit academism, multe dintre ele trecând de la registrul unor picturi naive până la genul de interpretare metaforic-simbolică pe care, poate, unii dintre noi îl prețuiesc mai mult. Iată, aș avea o gamă extrem de vastă, o gamă extrem de variată de expresii plastice, care, între noi fie vorba, poate să bucure mai mult decât ar face o selecție foarte riguroasă, cu niște criterii foarte stricte, care să închisteze prezențele de pe simeze și, mai ales, cu pretențiile care, de ce să ne spunem, și în breascul asta a plasticienilor există o sârbie. N-aș fi de părerea absolutizării unor formule de tipul membru al unei uniuni sau al alteia, n-aș fi partizanul unui asemenea segregări, ci din contră. Aș spune că fiecare dintre artiștii de aceste simeze, cum spuneam, fiecare sunt aproape convins că își va găsi publicul său. Ori publicul său care face acest demers spre creator este cea mai bună garanție că ne vom apropia de acea normalitate în care oamenii obișnuiți vom simți nevoia de a avea în casă nu celebra carpetă cu răpirea de